Salut mă băieți și bine v-am găsit la o prezentare a unui nou server de Metin 2. Acest server este unul PVM Herd, are implementat licanul, eșarfă, alchimie. Acum să vă prezint puțin magazinele, la pe care puteți găsi undiță, foc de tabără, scoici. Scoicile sunt mai importante, vă trebui la upgrade. Da, eșarfa o puteți face cu 10 pânze. Acestea se pot dropa la metinele de 45 în sus, foarte greu. Aveți aici combinarea șarfelor, negoți cu pânze. Așa, eu voi lua o șarfă master sau lord, cum vreți. Că tot am început, hai să dau și eșarfa la upgrade. Combinarea șarfelor. Poate îmi va putea noroc acest multilespre. Da, succes, save. Mergem la magazinul de arme și de armuri. Întâi cel de arme. Puteți găsi arme de level 5 până în armele de 25 la magazin. FMS-urile se dropează, armele de lican tot la brutal, pică foarte repede. Armurile de asemenea le găsiți plus 0 până la nivelul 34. De level 1 găsiți plus 0, stați că nu mai am. Player nu prea sunt la ora asta, încât puteți vedea, filmez la o oră nu prea ok, la 8 dimineața. La magazinul general puteți găsi elixire, papuci de vânt, mantii la un preț ok, să zicem, se fac bani destul de repede. Hai să iau niște licori, stați așa. Mergem la capitan, la level 40 veți avea misiunea cu pânze fine. Va trebui să stați o oră intrați pentru a primi această pânză. Eu am stat. Da. Ce să vă mai primim? Ratele la fierar sunt de 25%, ratele XP 25%. Să vă mai spun încă ceva. Calul nu se fac cu medalii, veți primi o misiune. Stai să văd dacă o mai am. Da, ba da, sarcina gradul de calorie. Trebuie să omorâți 50 sălbatic de votat pentru a primi o medalie de cal. Această misiune o veți primi odată la o oră. La bobuță, resetează o abilitate, resetează-mi abilitățile, magazin. No, asta e. Aici puteți găsi obiecte de nuntă. Care puteți vedea. Cutiile cu pui sunt dropabile la metinele de 90. Eu am câteva în magazin aici. E un preț ok. Cufrele, cufăr upgrade chest, pică iteme upgrade. Cufărul zeilor, pică marmură, vrăjește, marmură. Eu le am aici. Cufăr binecuvântat, pică cărți. Cufărul norocului, perlă, boabă, citit, boabă, pergament. Da. Hai să le desfac. Și mă băieți, am dropat și eu pentru voi niște lăzi misterioase. Hai să vedem și noi ce vom primi. Din ele pică doar costume. Ele se pot dropa la boșii cei mari, copacul, generalul, vrăjitoarea, dragonul. Să vedem. Ok, se pare că licanul nu poate purta. Am făcut niște costume destul de frumoase. Să mergem să vedem cum batem și un metin de 90. Așa. Să vedeți cam ce damage are un lican de level 72. Să spunem ok echipat. Cu cal militar, cu alte prostii. Deci vom pune aceste arme să băgăm suflet. Băgăm asta. Da, am băgat o magie degeaba.
Da, trebuie să scap și de ăștia, n-am niște mantina. Și să vedem cam ce damage vom avea în meeting. Și ce drop au, desigur. Din câte puteți vedea, dau 2,6 normală, 2,6 normală, 5 ca și ceva critică, 2,9 pătrunderea. E un damage destul de ok. Da, și mulți mi-au spus că e bug la Alican. Frate, din câte puteți observa, îmi dă putere atac 692 cu alchimia și n-am nici full inteligență, gen dacă aș băga ăsta și ăsta mi-ar da 798. Totuși, eu zic că e ok, am P-ul, am de toate. Am militar, care știți și voi că dă un damage în plus. Și să vedem drop-ul. Mă sper dacă vă țin aici, așa. Dar poate voi avea și noroc, am și mănușa pusă, am destule. Corul pică foarte ușor. Aveți o misiune la level 30. Onyx, da, eu am full în afară de diamant pe aici, se pare. Trebuie să le fac. O să merg imediat în map 1. Dar întâi să vă prezint și vouă drop-ul. Nu e copacul fantomă pe aici, vă arătam drop-ul lui. Oricum nu e ceva wow, dă un pergament texo, un citit concentrat, o lovitură pătrunzătoare, o lovitură critică și o ladă din aceea de care v-am mai spus și mai sus, mai devreme. Da. Să vedem. Stafful este unul matur și de treabă. Și cam atât am să vă spun și eu în această mică promovare. Urmează un let's play pe acest metin. Voi face mult mai multe. În curând voi fi și player. Acum sunt în jur de 15-20 de player intrați. Da, 5 vrăjește obiect. Cufăr upgrade. Exact, cufăr upgrade îmi trebuie neapărat. Și cam atât cu această mică promovare, mă rog. V-am arătat și drop-ul, v-am arătat tot. Eu am fost Pro 2K17, voi ați fost urmăritorii mei. Pe data viitoare. Salut!